Bună copii! Astăzi vă voi prezenta rolul pădurilor. Pădurea reprezintă o suprafață mare de teren, dominată de arbori. În sens mai larg, se referă la arborii care fac parte din acest ansamblu, alături de numeroase specii de plante, mușchi, ciuperci, ierburi și animale. Există trei tipuri de păduri, acestea fiind pădurea de foioase, pădurea de conifere și pădurea mixtă. Acum vom vorbi despre pădurea de foioase. Pădurile de foioase sunt zone de vegetație în care predomină vegetația arboricolă. Principalii arbori ai pădurilor de foioase sunt salcia, teiul, plopul, stejarul, salcâmul, etc. Iar în aceste păduri întâlnim și animale, precum lupul, vulpea, căprioara. Pe acest slide vă prezint arborii care se află în pădurile de foioase, adică salcâmul, stejarul, salcia, plopul și teiul. Conifere. Aceste păduri sunt numite și păduri boreale. Sunt zone de vegetație în care predomină vegetația arboricolă, adică arbori și arbuzi, și gimnospermică, adică braz și pin. Aici vedem câteva imagini cu tuia, bradul alb, pinul și molidul. Principalii arbori și brazi în pădurile de conifere sunt molidul, pinul, bradul alb, tuia, etc. Dar găsim și animale precum ursul, ciuta, așderi, arici, iepuri și castori. Vă prezint pădurea mixtă. Pădurile mixte sunt zone de vegetație în care predomină vegetația mixtă, gimnospermică și angiospermică. Aceste zone fac trecerea de la pădurile de foioase la cele de conifere. Pădurile din toată lumea aduc numeroase beneficii importante. Pădurile adăpostesc peste jumătate din speciile care trăiesc pe pământ. Acestea pot furniza cantități uriașe de lemn de bună calitate. Acest material a fost utilizat din cele mai vechi timpuri pentru primele arme, unelte, construcții de locuințe, etc. Pădurile trebuie protejate pentru a-și manifesta și dezvolta rolurile sale benefice. În țara noastră, în perioada medievală, pădurea reprezenta 75% din suprafață, la începutul secolului al XIX-lea 38%, iar după anul 1975 doar 27%. În concluzie, pădurile au un rol foarte important în viețile oamenilor, de aceea noi trebuie să avem grijă de ele. Mulțumesc pentru atenție!